toată lumea, spune Zalam și orchestra, bine v-am găsit! Stați puțin. În această seară, parcă mai multe fete există, ceea ce înseamnă foarte bine. Unul din partea mea, sexul frumos domină la petrecere. Dar și băieții mei sunt pe aici. Gălăgie, băieții! Alo! Perfect! Și fetele! Perfect! Mulțumim domnului Nicu. Să rămână din suflet pentru că atunci când ai o stare, de fiecare dată vreau să spun ceea ce simt. Orice zi pentru mine înseamnă o lecție de viață. Mai devreme poate era un pic așa mai imposibil, nu știu cum. Domnul Nicu, care m-a chemat pentru dumneavoastră, mi-a dat o energie perfect pentru oamenii mei. Doar pentru felul cum este el personal, ca și eu. Aplauze pentru acest minunat om, să rămână din suflet, cu soția dânsului și mulțumim că ne-am chemat. Mulțumim din suflet. Să rămână mult. Iar acum fac meseria. Domino! Mai vine de la o pică de mine. Fiți atent! Ce se întâmplă atunci când îți place ceva? Pentru băieți de asta. Spatele, îmi vreau eu ușor, da? În noaptea asta nu mai scap de mine. Că sunt nebun după tine. Că sunt nebun după tine. Și rupt inima din mine. Că ești frumusețea mea. Și doar tu mi câștigă dragostea. Și apoi e poftă de tine, pe buzele tale de tot ce vreau. Și ție ți-e poftă de tot ce făceam, cu cine ce tărâmâinile iubeam. Poftă de tine, pe buzele tale de tot ce vreau. Și ție ți-e poftă de tot ce făceam, cu cine ce tărâmâinile iubeam. Pentru această invitație specială făcută. Ușor spatele. Pentru comandru, domnul Cristescu. Pentru soția dânsului, doamna Luminița. Pentru cea mai frumoasă, persoană, pentru Ștefi,